I'm very happy to share and announce the exit. More a little bit, just to the right, to be in the spotlight. So I'm very happy to share that we have a new person joining the panel of Romania Got Talent. Three. Yes. Well, is it me? No. But, it's a living legend. It's the one and only Carmen Tănase. Carmen Tănase! Să rămână, doamnă, dar ce veste extraordinară! Îmi tremură genunchii, trebuie să spun. N-am mai avut emoții așa mari de mult. Bine v-am găsit. Pot să spun? Puteți să spuneți, sigur. Toată lumea e mută de uimire și de admirație. Și eu sunt mut, dar încerc să nu fiu mut. Vreau să vă spun așa că eu mi-am petrecut aproape toată viața pe scenă și pe platourile de filmare. Am trăit, cred că sute de vieți prin personajele mele. Am simțit emoția publicului de fiecare dată și ceea ce mi-a dat mie publicul și am învățat în anii ăștia că meseria asta este despre adevăr. Livrezi adevăr, primești adevăr, altfel nu merge. Și adevărul meu de acum, pentru care sunt foarte fericită, este că am ajuns pe cea mai mare scenă a României, scena România au talent. Și probabil că voi fi înconjurată de oameni care au curajul să vină și să își spună povestea. Și sunt foarte emoționată și fericită pentru faptul că am să pot, cât am să pot, să îi încurajez, să îi provoc și să le spun că orice vis, oricât ar fi el de nebunesc, poate deveni realitate. Iată, în cazul meu, mi-am dorit foarte, foarte mult să fiu aici, ani de zile, și am fost foarte invidioasă, în sensul pozitiv, pe toți care erau în jur. Și veți fi severă la masa jurului? Știi cum, voi fi foarte empatică. Asta nu înseamnă că nu voi fi și severă dacă trebuie. În orice caz, cu tot sufletul. Adică pozitivă. Emisiunea asta este despre emoție și vreau să le spun tuturor că încerc din răzputeri să nu dezamăgesc. Le mulțumesc tuturor celor care au trecut prin juriu până acum, pentru că uitându-mă la ei am învățat foarte mult. Învăț și voi învăța până la sfârșit. Și vă mulțumesc foarte mult și ne vedem în sezonul 16, pentru că, da, România au talent. Mulțumim foarte mult, Carmen Tănase, doamnelor și domnilor! Bravo, Carmen! Mulțumim! So that was a huge one.